Cum adăugăm o locație pentru clubul nostru? Locație înseamnă sală de sport, teren de sport, culoar de bazin pentru cluburile de not, diverse, nu știu, sala de forță, stadion pentru pregătire fizică. Acest lucru se poate face din meniu, în baza de date club, dar trebuie să vă reamintesc faptul că sălile, locațiile de sport sunt absolut necesare pentru a defini antrenamente, pentru a defini meciuri, competiții, pentru tot ceea ce ține de activitatea clubului. Vedeți că în meniu de săli de sport avem deja o sală înregistrată cu toate detaliile. Vom exemplifica cum se poate face acest lucru de la zero. Să zicem, ne gândim la sala polivalentă din Cluj, unde ne și aflăm și filmăm aceste tutoriale. Denumirea scurtă va folosi pentru propagarea în platformă, pentru identificarea în interiorul antrenamentului. Părinții vor putea, sau sportivii, vor putea da click pe locație și li se va deschide această fereastră cu detalii. Dacă nu știu adresa, dacă nu știu numărul de telefon, dacă și-a uitat ceva la sală, pot să sune direct la sală și să-și recupereze. Din acest motiv am introdus și aceste informații de contact. Ele sunt disponibile peste tot în platformă, unde apare mânuța click, se va deschide fereastra de detalii a acelui element. Telefon, nume, prenume, sunt câteva câmpuri obligatorii, ele vor fi evidențiate cu roșu. Completăm pe rând toate aceste câmpuri. Evident, aceste editări pot fi făcute și ulterior, dacă se schimbă anumite lucruri în detaliile acestei locații, fără nicio problemă. Cei care au autorizație în platformă să facă acest lucru o vor putea face. Sistemul ne reamintește că ceva am greșit și atunci va trebui să corectăm. Practic, platforma este intuitivă și cumva te ghidează ca să-ți fie cât mai ușor să o setezi și să o utilizezi ulterior. Costul orar va intra în niște calcule ulterioare de rentabilitate pe secție, pe sală, pe echipă. Platforma va avea și module financiare. Salvăm toate aceste lucruri, după care vedem că s-a adăugat automat și platforma noastră a dobândit cea de-a doua locație pentru clubul nostru.